Rachel McAdams, actrița principală din filmul The Notebook, nu are niciun cont pe rețelele de socializare și nici nu folosește metodele de comunicare online. Aceasta a declarat de multe ori că toate știrile și informațiile le aude doar la radio, pentru că nu are televizor și nici nu înțelege rostul e-mailurilor. Nici Sandra Bullock nu vrea să aibă de-a face cu mediul online. Actrița a mărturisit că este indignată de faptul că oamenii nu își trăiesc viața la maximum din cauza internetului. Nu-mi voi posta un selfie pe care nu aș vrea să-l mai șterg vreodată. Nu vreau nimic din lucrurile acestea, a spus Sandra. Scarlett Johansson nici nu vrea să audă de Facebook, Instagram sau Twitter. Actrița a spus într-un interviu pentru un post american că are lucruri mai bune de făcut decât să afișeze în social media fiecare activitate pe care o are în viața de zi cu zi. Meghan Markle a avut conturi pe rețelele de socializare până în anul 2016. Atunci a început să fie activă pe Instagram pe contul Sussex Royal. Cu toate acestea, în martie 2020, Meghan și soțul ei, Harry, au anunțat că vor închide contul pentru că au renunțat la statutul de membri seniori ai familiei regale britanice. Kate Winslet este total împotriva expunerii pe social media, pentru că ea consideră că viața din online este dăunătoare omenirii. Mediul online are un impact uriaș asupra stimei de sine a femeilor, pentru că tot ceea ce ele încearcă să facă este să fie pe placul tuturor. Care credeți că sunt consecințele? Tulburările de alimentație. Și asta mă determină să nu am niciun cont în online, a declarat actrița pentru o publicație americană. George și Amal Clooney au declarat că își pot strica reputația din cauza rețelelor de socializare și nu-și doresc sub nicio formă acest lucru, așa că n-au de gând să-și creeze vreodată vreun cont online. Nici Daniel Radcliffe nu are un cont pe Facebook, Twitter sau Instagram, iar motivul este simplu. Atunci când te expui pe rețelele de socializare și arăți fiecare moment din viața ta, iar apoi transmiți că îți dorești să ai o viață privată, atunci nimeni nu te va mai lua în serios, a mărturisit actorul într-un interviu.